Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție! Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindenea ești și pe toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește, bunule, sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre! Stăpâne, iartă fără de legile noastre! Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că a Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește! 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 Miluiește-ne pe noi, Doamne! Miluiește-ne pe noi, că, nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem Ție, ca unui stăpân, noi, păcătoșii robii Tăi. Miluiește-ne pe noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit. Nu Te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și le izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău. Toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide-o nouă, binecuvântată Născătoare de Dumnezeu Fecioară, ca să nu pierim cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl, Atoțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului, văzutelor tuturor și nevăzutelor, și într-unul Domn, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut, nu făcut, Cel de o ființă cu Tatăl prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi
Și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui. Și iarăși va să vină cu slavă să judece viii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care de la Tatăl purcede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Doamne, miluiește! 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 Amin. Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă cererea mea întru credincioșia Ta. Auzi-mă întru dreptatea Ta. Să nu intri la judecată cu robul Tău, că nimeni din cei vii nu-i drept înaintea Ta. Vrăjmașul prigonește sufletul meu și viața mea o calcă în picioare. Făcut-o-mă să locuiesc în întuneric ca morții cei din veacuri. Mâhnit e Duhul în mine și inima mea încremenită în lăuntrul meu. Adus-mi am aminte de zilele cele de demult, cugetat am la toate lucrurile Tale, la faptele mâinilor Tale m-am gândit. Întins am către Tine mâinile mele, sufletul meu ca un pământ însetoșat. De grab auzi-mă, Doamne, că a slăbit Duhul meu. Nu-ți întoarce fața Ta de la mine ca să nu mă asemăn celor ce se coboară în mormânt. Fă să aud dimineața mila Ta, că la Tine mi este nădejdea. Arată-mi calea pe care voi merge, că la Tine am ridicat sufletul meu. Scapă-mă de vrăjmașii mei, că la Tine alerg, Doamne. Învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu. Duhul Tău cel bun să mă povățuiască la pământul dreptății. Pentru numele Tău, Doamne, dăruiește-mi viață. Întru dreptatea Ta scoate din necaz sufletul meu. Fă bunătate de stârpește pe vrăjmașii mei și pierde pe toți cei ce necăjesc sufletul meu, că eu sunt robul Tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește! Doamne miluiește! Doamne miluiește! Amin. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește. Că fără de legea mea eu o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unuia am greșit și rău înaintea Ta am făcut, așa încât drept ești Tu întru cuvintele Tale și biruitor când vei judeca Tu. Că iată într-o fără de legi m-am zămislit și în păcate m-a născut maica mea. Că iată adevărul a iubit, cele nerătate și cele ascunse ale înțelepciunii Tale mi-ai arătat mie. Stropi-mă vei cu isop și mă voi curăți. Spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie. Bucura se vor oasele mele cele smerite. Întoarce fața Ta de la păcatele mele și toate fără de legile mele șterge-le. Inimă curată zidește întru mine, Dumnezeule, și Duh drept înnoiește întru cele din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața Ta și Duhul Tău cel Sfânt nu lua de la mine. Dă mie bucuria mântuirii Tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile Tale și cei necredincioși la Tine se vor întoarce.
Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucura-se va limba mea de dreptatea Ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta. Că de-ai fi voit jertfă, ți-aș fi dat. Arderile de tot nu le vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu o va urgisi. Fă bine, Doamne, într-o bună voirea Ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății, prinosul și arderile de tot. Atunci vor pune pe altarul Tău viței. Amin. Celei alese dintre toate neamurile, Maicii lui Dumnezeu, împărătesei, celei ce te sui de la pământ la cer, cântare cu cucernicie, pentru prea cinstita Ta adormire, aducem Ție, născătoare de Dumnezeu. Iar Tu, ca ceea ce ai biruință peste moarte, de toate întâmplările aducătoare de moarte, ne păzește pe noi ca să-ți cântăm: bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormire a Ta nu ne lași pe noi. Îngerul întâi stătător din cer a fost trimis să spună născătoarei de Dumnezeu mutarea ei la cer fără de grijă și mai înainte să vestească venirea la ea a Fiului lui Dumnezeu. Și luminat strălucind, înaintea ei stând, a zis așa: bucură-te, prea veselă Maică a Împăratului! Bucură-te, Maica lui Dumnezeu, împărăteasa cerului și a pământului! Bucură-te, preamărită, că vine cu slavă la tine Fiul lui Dumnezeu să te ia la cer! Bucură-te, ceea ce ești preamărită prin vestirea ducerii tale către Fiul tău și Dumnezeu! Bucură-te, cea aleasă de Dumnezeu din toate neamurile! Bucură-te, sfântă încăperea cuvântului lui Dumnezeu! Bucură-te, plinirea vestirii profeților! Bucură-te, prea cinstită cununa a apostolilor! Bucură-te, podoaba și stăpânirea ocârmuitorilor! Bucură-te, înfrumusețarea arhiereilor și podoaba preoților! Bucură-te, povățuitoarea monahiilor, celor înțelepțite de Dumnezeu, către împărăția cea de sus! Bucură-te, ceea ce deschizi ușile raiului neamului creștinesc, celor care pururea te fericesc pe tine! Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormire a ta nu ne lași pe noi! Marii ierarhi Dionisie, tainicul ceresc, Ierotei cel minunat și Timotei cel încuvințat cu dumnezeiască arhierie, văzând ceata apostolilor adusă cu voia ta pe nord de la marginea lumii, la prea cinstita adormirea ta, prea nevinovați cântau lui Dumnezeu: Aliluia! Toată făptura cea înțelegătoare, împreună cu căpeteniile cetelor cerești, au venit cu împăratul lor, care în mâinile cele începătoare de viață a luat sufletul mamei sale. Iar Petru, cel cu credință fierbinte, cu multe lacrimi a zis către ea așa: bucură-te, Maica Făcătorului lumii, care te-ai suit la cele fără de grijă! Bucură-te, ceea ce te-ai mutat la lărgimile cele mari ale cerului! Bucură-te că prin suirea ta ai sfințit cele 4 stihii! Bucură-te că prin mergerea ta ai veselit cele cerești! Bucură-te, ceea ce ai fost primită în frumosul Ierusalim de sus! Bucură-te, ceea ce cu bucurie ai intrat în lăcașurile cele nefăcute de mâini omenești! Bucură-te, împărăteasa heruvimilor și a serafimilor! Bucură-te, stăpâna îngerilor și a arhanghelilor! Bucură-te, mângâierea și izbăvirea credincioșilor! Bucură-te, ajutorul și sprijinirea moștenirii tale! Bucură-te, solitoarea către Dumnezeu pentru tot neamul creștinesc! Bucură-te, întru tot bună și dătătoarea tuturor bunătăților! Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi! Puterea celui de sus a răpit din India pe Toma,
care prin oarecare voire a lui Dumnezeu nu s-a întâmplat la prea cinstita adormire a Maicii lui Dumnezeu să fie de față și a fost dus la mormântul cel primitor de viață. Deci pentru Toma, fiind desfăcut mormântul, plecându-se să o vadă acolo, a cunoscut că este înălțată la cer și, crezând vedeniei sale celei din călătorie prin văzduh, a cântat: Aliluia! A înțeles astfel ucenicul că din economia lui Dumnezeu i-a fost rânduit să nu se întâmple să fie la înmormântarea Maicii Domnului împreună cu ceilalți. Pentru aceea, bucurându-se pentru adormirea ei cea fără de moarte, a zis așa: Bucură-te că ai fost luată de la pământ de Fiul tău, bucură-te că te-ai suit la cele înalte spre a te îndulci de slava lui Hristos. Bucură-te că te-ai suit la cele de sus, înconjurată de toate căpetenile îngerești și i-ai aruncat lui Toma omoforul tău din văzduh ca o adeverire spre mărturie. Bucură-te că ai fost purtată de heruvini la cele mai presus de ceruri. Bucură-te că ai fost înălțată cu cântare de mare cuviință prin porțile cerești, de mai mari puterilor îngerești. Bucură-te că ești înconjurată și fericită de toți locuitorii cerurilor. Bucură-te, cer pământesc, care ești înălțată la locuința celui de sus. Bucură-te, tronul Domnului, care ești înălțată de la pământ la împărăția cerească. Bucură-te, solitoarea noastră și tare sprijinire la Fiul tău. Bucură-te, chezășia noastră către Dumnezeu spre mântuire. Bucură-te, împărăteasa creștinilor și ajutătoare pentru dobândirea împărăției cerești. Bucură-te, Maica vieții și după Dumnezeu, nădejdea vieții noastre celei veșnice. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Vifor de gânduri netremnice și necredincioase, având în sine evreul atonie și văzând pe purtătorii de Dumnezeu apostoli, ducând la mormânt cu mare cinste trupul cel preacurat al Maicii lui Dumnezeu, s-a pornit ca să-l răstoarne. Dar, fără de veste, odată cu orbirea, i s-au tăiat și mâinile ce au rămas lipite de pat. Acela apoi, prin credință, Mama lui Dumnezeu te-a mărturisit pe tine, cântând lui Dumnezeu Aliluia. Auzind tainicii apostoli și singurii văzători ai cuvântului pe îngeri, cântând înalte cântări la înmormântarea trupului celui de Dumnezeu purtător și vrând să-i dea cinstea cea plăcută lui Dumnezeu, s-au nevoit cu un glas a cânta așa: Bucură-te, ceea ce ai luat buna vestire, pentru mergerea ta la împărăția cea de sus. Bucură-te, ceea ce de la binevestitorul Gavril ai primit ramura cea de bucurie a raiului. Bucură-te că ai luminat mulțimea heruvimilor cea prea cinstită. Bucură-te că ai luminat firea serafimilor cea prea mărită. Bucură-te, ceea ce ai fost de patriarhii Avram, Isaac și Iacov, mai înainte închipuită. Bucură-te, ceea ce ai fost de profet mai înainte vestită. Bucură-te că ai înfrânt semeția cea rea a evreului. Bucură-te că ai dat lui vindecare. Bucură-te, ceea ce ai întors necredința lui Atonie la credință. Bucură-te, ceea ce ai primit pocăința lui. Bucură-te că înalți la cer pe cei ce au iubire și credință către tine. Bucură-te că ești izbăvitoarea celor ce, cu credință tare, cheamă numele tău în ajutor. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Sfinții apostoli, ca niște stele, conduse de Dumnezeu fiind în lume, împrăștiați, pentru predicarea Evangheliei, răpiți au fost pe nori prin văzduh și aduși spre înmormântarea Maicii Domnului, pe care cu laude și cu cântare, petrecând-o împreună cu îngerii, cântau Aliluia!
Văzând văzătorii de Dumnezeu pe stăpânul lor, luând în mâini sufletul Maicii sale și cunoscând că El este Domnul, s-au înnevoit cu cântări sfinte a lăuda pe cea binecuvântată și au cântat așa: Bucură-te, împărăteasă, care ai purtat pe Cel ce împărățește peste toate! Bucură-te, ceea ce și tu însăți ești purtată de mâinile Fiului tău! Bucură-te, sceptru împărătesc din dreapta lui Hristos! Bucură-te, stâlparea porumbiței cea din mâna lui Noe! Bucură-te, toiagul lui Aron, care a odrăslit neputreziciunea! Bucură-te, crinul cel neveștejit care a înflorit nemurirea! Bucură-te, chivotul însuflețit de Dumnezeu al dumnezeiescului părinte David! Bucură-te, psaltire și alăută prea frumoasă, ce ai ridicat mărirea profeției! Bucură-te, chivot însuflețit al sfințeniei Domnului! Bucură-te, viață care ne-ai adus pe noi într-o bucurie Domnului! Bucură-te, cortul cel umbrit de heruvimi! Bucură-te, Sfânta Sfintelor, cea grăită de serafimii! Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi! Apostolii, purtători ai cuvântului lui Dumnezeu în lume, după ducerea Maicii Domnului la cele de sus, fiind așezați la obișnuita masă comună și luând o parte de pâine și înălțând-o în numele Domnului, deodată au văzut de sus pe împărăteasa, născătoarea de Dumnezeu, împreună cu îngerii purtători de lumină, și auzind-o, dându-le lor pace de la Fiul ei și Dumnezeu, au cântat: Aliluia! Strălucita nouă de voie, Hristos, soarele dreptății, din prea curatele tale coapse și prin buna înțelepciune a predicii apostolilor, lumea s-a luminat. Iar pe tine, Maica lui, din neam în neam te-a preamărit. Pentru aceasta și noi te fericim cântând ție: Bucură-te, pururea Fecioară, că de toate neamurile în veci ești mărită. Bucură-te, prea bună și prea îndurată, asupra oamenilor mare ajutătoare! Bucură-te că ai împlinit făgăduința cetei ucenicilor! Bucură-te că prin mijlocirea ta dai pace lumii de la Fiul tău și Dumnezeu! Bucură-te, privire prea dorită și dulce a sfinților! Bucură-te, bucuria cea întru tot veselitoare a prea cuvioaselor maici și a sfintelor fecioare! Bucură-te că treci peste corturile drepților din rai! Bucură-te că îndreptezi pe toți spre dumnezeiasca slavă cerească! Bucură-te, plinirea doririi tuturor lucrurilor celor bune! Bucură-te, începutul mântuirii omenești! Bucură-te, împărăteasa celor ce împărățesc după Dumnezeu pe pământ! Bucură-te, Doamna și Stăpâna celor ce domnesc după Domnul și Stăpânul cerului! Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi! Pe toți cei ce vor să intre cu credință în Sfânta ta biserică, născătoare de Dumnezeu pururea îi miluiești, iar pe cei ce te măresc de toate asupririle și supărările îi izbăvești. Pentru aceea și binecredinciosului nostru popor, care pururea te fericește, învingerea asupra potrivnicului îi dăruiește și toate cele de mântuire ne dă nouă, care ne rugăm ție cântând Aliluia! Arătata făptură nouă, arătându-se nouă Domnul, făcătorul tuturor, prin tine, născătoare de Dumnezeu, iar tu, având purtare de grijă pentru noi, care cu cinste serbăm adormirea ta, primește să cântăm ție unele ca acestea: Bucură-te, Maica lui Dumnezeu, cea aleasă dintre pământeni! Bucură-te, ceea ce ești mai presus de cele pământești și de cele cerești! Bucură-te că te-ai suit mai sus de heruvimi și de serafimi! Bucură-te că ai adunat prin nori ceata apostolilor la înmormântarea ta! Bucură-te căci cu puterea lui Dumnezeu dovedire învederată după înmormântarea ta, înaintea lui Toma te-ai arătat în văzduh când venea pe nori. Bucură-te că prin aceasta ai adeverit mutarea ta cu trupul la cer.
Bucură-te că ai dat lui Toma, omoforul tău, ca o podoabă de încredințare a mutării tale. Bucură-te, ceea ce ești împodobită cu frumusețea tuturor virtuților. Bucură-te, ceea ce ai primit în pântecele tău pe Fiul lui Dumnezeu spre mântuirea oamenilor. Bucură-te, ceea ce ai înflorit ca un finic cu trupul. Bucură-te că te-ai înălțat ca un cedru în slava cea cerească. Bucură-te, pomul vieții cel sădit în mijlocul raiului celui de sus. Bucură-te, corabia cea înțelegătoare ce te-ai înălțat din potopul morții la cele de sus. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Ca pe un soare într-o cele de sus, știindu-te pe tine, stăpână aleasă, suită de Fiul tău la frumusețile cele mai presus de fire și la bunătățile cele nespuse din ceruri, fiind ținută cu plăcere în mâinile Lui și cu bucurie stând la dreapta Lui cea începătoare de viață, pururea cântăm Lui, Aliluia! Cu totul fiind ridicată la cele cerești, iar pe cele pământești nelăsându-le, Maica lui Dumnezeu, de mâinile Fiului tău ai fost purtată într cele nepătrunse, la Ierusalimul cel de sus, în cetatea cea frumoasă și cu totul luminat a intrat, de heruvim și de toate puterile cerești fiind înconjurată și cântându-ți se unele ca acestea. Bucură-te, al cărei sfânt suflet se sălășluiește în Sionul cel de sus și prea luminat. Bucură-te, al cărui trup nestricăcios se preamărește împreună cu sufletul. Bucură-te, ceea ce a intrat în cetatea cea împărătească a Toțiitorului. Bucură-te, ceea ce te-ai înălțat în raiul cel frumos, sădit sus în ceruri. Bucură-te, ceea ce te-ai mutat în cetatea împodobită cu pietre strălucitoare. Bucură-te, ceea ce ești dus în cetatea cea înconjurată de oștile cele prea înalte. Bucură-te că ești luată mai presus de ceruri de Fiul tău cu bună cuvință dumnezeiască. Bucură-te că ești mai cinstită decât toate mințile cele nematerialnice ale îngerilor. Bucură-te, ceea ce duci rugăciunea celor credincioși la Fiul tău și Dumnezeu. Bucură-te, ceea ce te rogi neîncetat pentru noi la tronul Fiului tău și Dumnezeu. Bucură-te, solitoarea către Dumnezeu, pentru mântuirea lumii. Bucură-te, apărătoarea neamului creștinesc, dăruită de Dumnezeu. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Toată firea îngerească te înalță pe tine, născătoare de Dumnezeu, iar neamurile omenești te măresc ca pe o maică a lui Dumnezeu și serbează prea cinstită adormirea ta împărăteasă. Căci pământenii prin tine se împreună cu cele cerești, iar noi într-un glas cântăm lui Dumnezeu, Aliluia! Cuvintele înaripate ale profeților, cele de Dumnezeu insuflate, acum le vedem împlinite întru tine, născătoare de Dumnezeu, căci cu adevărat ai născut nouă pe Dumnezeu cu trup. Pentru aceea, crezând taina cuvântului lui Dumnezeu, cântăm ție unele ca acestea. Bucură-te, începutul cel deplin al legii și al profeților. Bucură-te, steaua lui Iacov, cea prevestită de Valaam. Bucură-te, patul marelui împărat, cel vestit de Solomon. Bucură-te, lâna cea rourată de Iisus, preînchipuită de Gedeon. Bucură-te, rugul cel nears, mai înainte văzut de primitorul legii, Moise. Bucură-te, munte sfânt, privit de bărbatul doririlor. Bucură-te, scară cerească văzută de Iacov. Bucură-te, ușă pecetluită și neumblată, mai înainte văzută de Ezechiel. Bucură-te, soarele locuirii lui Hristos, cel mai înainte arătat psalmistului David. Bucură-te, taina ce s-a prezis de profeți în multe chipuri. Bucură-te că întru tine s-au închipuit cuvintele prezise ale tuturor profeților. Bucură-te că ai primit toată economia celui de sus pentru mântuirea lumii. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Vrând să mântuiască lumea, Domnul tuturor din neamul pământenilor te-a ales pe tine, Maică pentru sine. Făcându-se om pentru noi, s-a suit la cer de unde se pogorâse și cu sine te-a ridicat și pe tine spre a petrece în slava cea veșnică a împărăției împreună cu dânsul fără de sfârșit. Pentru aceea, ca un Dumnezeu auzi de la toți, Aliluia!
Zid ești credincioșilor născătoare de Dumnezeu, Fecioară, și apărătoare tuturor celor ce aleargă la tine, Preacurată, căci tu te-ai mutat la ceruri ca să fii solitoarea cea mai de aproape pentru toți care cântă ție. Bucură-te, cetatea Marelui Împărat, așezată deasupra munților cerești. Bucură-te, zid și acoperământ, ce nu te ascunzi de la a noastră stăruință. Bucură-te că ajuți pe cei credincioși să biruie uneltirile dușmanilor. Bucură-te că ai înfrânt mulțimea agarenilor. Bucură-te, păzitoarea cea neclintită a ortodoxilor. Bucură-te, împrăștierea ereticilor. Bucură-te că ne ești pace și bucurie. Bucură-te că ai călcat iadul cel atotpierzător. Bucură-te, cununa aleasă a celor ce cu mintea întreagă luptă împotriva pornirilor trupului. Bucură-te, preamărirea cea mult prețuită a nevoitorilor mucenici. Bucură-te, solitoarea odihnei celei fericite a ostenitorilor cuvioși. Bucură-te, dătătoarea bucuriei celei veșnice a monahilor celor ce bine au viețuit. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Toată cântarea cetelor îngerești laudă adormirea ta cea prea cinstită, ceea ce ești cu totul lăudată, stăpână împărăteasă de Dumnezeu născătoare. Iar noi, din inimă, aducem ție, care ești Maica tuturor, smerita noastră rugăciune, împreună cu oștile cerești, cântând lui Dumnezeu, celui ce, după vrednicie, te-a preamărit pe tine. Aliluia! Făclie primitoare de lumina cea adevărată, te-ai arătat nouă celor de pe pământ, căci tu luminezi sufletele și le îndreptezi spre cunoștința de Dumnezeu, ale celor ce serbează mutarea ta cea cu totul cinstită. Pentru aceasta cântăm ție unele ca acestea. Bucură-te, făclia cea nestricată a focului celui nematerialnic. Bucură-te, aurora cea netrecătoare a luminii celei neînserate. Bucură-te, lună strălucitoare din soarele dreptății. Bucură-te, lumină ce luminezi în întuneric. Bucură-te, făclie pusă în sfeșnicul cel prea înalt. Bucură-te, izvorul vieții, cel răsărit din mormânt la lumină. Bucură-te, Maica Luminii, care călăuzești sufletele celor evlavioși. Bucură-te, Maica Dumnezeului tuturor, care mângâi sufletele celor întristați. Bucură-te, ceea ce dăruiești sfârșit bun celor ce nădăjduiesc spre tine. Bucură-te, ceea ce la judecata Fiului tău gătești credincioșilor tăi moștenirea celor din dreapta Lui. Bucură-te, prea fericită, că prin tine vom fi și noi fericiți, avându-te pe tine ajutătoare și sprijinitoare în rugăciuni. Bucură-te, prea binecuvântată din neam în neam, că Domnul este cu tine și prin tine cu noi. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Văzând mulțimile îngerești harul măririi în slăvitul tron ceresc dăruit Maicii lui Dumnezeu celei cinstite, cu șederea de-a dreapta Fiului ei și Dumnezeu, i s-au închinat ei scaunele și puterile, au înconjurat-o începătoriile și căpeteniile, i s-au plecat înfricoșați heruvimii, serafimii și domniile împreună cu arhanghelii și îngerii, care smeriți o preamăreau cântând Aliluia. Cântând întru tot cinstita ta adormire, lăudăm toți înălțarea ta la ceruri, împărăteasă, Maica lui Dumnezeu. Iar tu sfințește, mărește și miluiește pe toți cei ce cu dragoste te laudă așa. Bucură-te, ceea ce ai curățit pământul cu pașii preacuratelor tale picioare. Bucură-te, ceea ce ai sfințit văzduhul cu suirea ta la cer. Bucură-te, ceea ce te-ai suit la înălțimea cerească. Bucură-te, ceea ce privești toată frumusețea cea negreită.
Bucură-te că șezi într-o slava Fiului tău și Dumnezeu. Bucură-te că te bucuri în veci cu Fiul tău și Dumnezeu. Bucură-te, frumusețea din dreapta Domnului, care înfrumusețezi pe toți cei ce în ceruri te fericesc pe tine. Bucură-te, bucuria tuturor pământenilor care nădăjduiesc spre tine. Bucură-te, ceea ce ești îmbrăcată în soare, care strălucești cu harul și cu mărirea toată lumea. Bucură-te, ceea ce te-ai făgăduit a păzi și a mântui pe toți care te cheamă din toată inima. Bucură-te, Maica lui Dumnezeu, ceea ce ești mai cinstită și de Dumnezeu născătoare numită. Bucură-te, care de la răsărit și până la apus ești preamărită de toți credincioșii ortodoxi. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormire a ta nu ne lași pe noi. O Maică prea lăudată a Împăratului Cerului și al Pământului, a lui Hristos Dumnezeul nostru, celui nemuritor care viețuiește și după moarte, primește de la noi, la cinstita adormirea ta, această rugăciune de acum și în viața aceasta și la vremea morții noastre. Scapă-ne de toată nenorocirea și chinul și împărăției celei cerești ne învrednicește, împărăteasă, pe noi cei care cântăm lui Dumnezeu, Aliluia! O Maică prea lăudată a Împăratului Cerului și al Pământului, a lui Hristos Dumnezeul nostru, celui nemuritor care viețuiește și după moarte, primește de la noi, la cinstita adormirea ta, această rugăciune de acum și în viața aceasta și la vremea morții noastre. Scapă-ne de toată nenorocirea și chinul și împărăției celei cerești ne învrednicește, împărăteasă, pe noi cei care cântăm lui Dumnezeu, Aliluia! O Maică prea lăudată a Împăratului Cerului și al Pământului, a lui Hristos Dumnezeul nostru, celui nemuritor care viețuiește și după moarte, primește de la noi, la cinstita adormirea ta, această rugăciune de acum și în viața aceasta și la vremea morții noastre. Scapă-ne de toată nenorocirea și chinul și împărăției celei cerești ne învrednicește, împărăteasă, pe noi cei care cântăm lui Dumnezeu, Aliluia! Îngerul întâi stătător din cer a fost trimis să spună născătoarei de Dumnezeu mutarea ei la cer fără de grijă și mai înainte să vestească venirea la ea a Fiului lui Dumnezeu. Și luminat, strălucind, înaintea ei stând, a zis așa: Bucură-te, prea veselă Maică a Împăratului! Bucură-te, Maica lui Dumnezeu, împărăteasa cerului și a pământului! Bucură-te, preamărită, că vine cu slavă la tine Fiul lui Dumnezeu să te ia la cer! Bucură-te, ceea ce ești preamărită prin vestirea ducerii tale către Fiul tău și Dumnezeu! Bucură-te, cea aleasă de Dumnezeu din toate neamurile! Bucură-te, sfântă încăperea cuvântului lui Dumnezeu! Bucură-te, plinirea vestirii profeților! Bucură-te, prea cinstită cununa a apostolilor! Bucură-te, podoaba și stăpânirea ocârmuitorilor! Bucură-te, înfrumusețarea arhiereilor și podoaba preoților! Bucură-te, povățuitoarea monahiilor, celor înțelepțite de Dumnezeu, către împărăția cea de sus! Bucură-te, ceea ce deschizi ușile raiului neamului creștinesc, celor care pururea te fericesc pe tine. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormirea ta nu ne lași pe noi. Celei alese dintre toate neamurile, Maicii lui Dumnezeu, împărătesei, celei ce te sui de la pământ la cer, cântare cu cucernicie, pentru prea cinstita ta adormire, aducem ție, născătoare de Dumnezeu. Iar tu, ca ceea ce ai biruință peste moarte, de toate întâmplările aducătoare de moarte, ne păzește pe noi ca să-ți cântăm: Bucură-te, ceea ce ești plină de har, care într-o adormire a ta nu ne lași pe noi.
Rugăciune către Preasfânta Născătoare de Dumnezeu. Preasfântă Stăpână de Dumnezeu Născătoare, depărtează de la noi păcătoșii și nevrednicii robii tăi trândăvirea, uitarea, nerecunoștința, lenevirea și toate gândurile cele rele și viclene, urâte și defăimătoare. Alungă-le de la inimile noastre cele ticăloase și de la sufletele noastre cele întinate și de la mintea noastră cea întunecată. Stinge văpaia patimilor noastre și ne ajută, că neputincioși suntem. Ferește-ne de aducerile aminte, de deprinderile cele viclene și de toate faptele cele rele, din noapte și din zi, și ne izbăvește de ele. Că prea binecuvântat și prea mărit este numele Tău cel sfânt, în cer și pe pământ, în vecii vecilor. Amin.